Bună, sunt Andrei și astăzi ne vom juca Subway Surf. Deci, haideți să începem. Deci, acum îl aprindem. Bun. Așteptăm un pic să se încarce. Da, bun. Deci, stați un pic. Deci, eu am intrat aici și am oprit sonorul. Așa, bun. Da, haideți să începem. Este am prins asta. Trebuie să găsim un cuvânt. Dar haideți să facem noi cuvântul ăla chiar acum în runda asta. Am găsit A, mai trebuie 2 de Z. Z-ul, încă din Z. Uite, l-am găsit. Am murit. Dar tot am câștigat ceva, poate o cutie. Și o chitară. Este Black Clash. What? Ce zice că poți câștiga ceva, dar eu sunt bani. Deci, stați un pic că am câștigat 3 chei, 3 doar. Haideți să începem altă rundă. N-am ce să spun, nu știu de ce. Asta este ultima rundă, eu doar de 2 joc într-un video, că nu trebuie de multe ori. E nasol. Unii, poate, am fost când ajunge la 20 de abonați, o să vă promit că o să fac un live stream de 2 ore, frate, 2 ore. Live stream-ul o să ține cam vreo, nu știu, bar nu am. 2 ore. Indică la 2 ore live stream. Este destul de greu de ține atâta bateria. Da, o să facem noi cândva, o să facem noi 2 ore de live stream. Așa, bun, am murit. What
în prima probă. Bun, sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut să apăsați like, distribuiți la alții, cu voi a fost Andrei și ne vedem data viitoare. Pa!